Ești în căutarea unui job? Atunci știm că nu îți e ușor. Mii de CV-uri sunt încărcate zilnic online și tot atâtea trec neobservate. Cel mai probabil și CV-ul tău s-a pierdut în baza de date a unui site sau așteaptă să fie remarcat în coada unei liste lungi de aplicanți. iJob.ro e site-ul unde recrutarea se face dincolo de CV. Condus de o echipă de experți în HR, iJob.ro ușurează drumul companiilor către candidații care sunt gata să-și pună energia, pasiunea și aspirațiile în jobul lor zilnic. Oameni reali, la fel ca tine, nu doar profiluri. Pe iJob.ro găsești o rubrică specială în care ai libertatea să-ți completezi CV-ul cu proiectele personale, experiențele sau chiar hobby-urile care te diferențiază de restul aplicanților. În plus, te poți face remarcat răspunzând la testele create de angajatori pentru care primești feedback chiar din partea lor. Testele disponibile pe site te ajută să-ți verifici cunoștințele din domeniul financiar, programare, management și multe altele. Rezultatele vin pe mail în timp util, poate chiar alături de o programare la interviu. Caută job pe www.ijob.ro. iJob.ro. Recrutare dincolo de CV.